Bună ziua, dragi urmăritori! Sunteți pe canalul tinerilor fotojurnaliști comunitari din Izmiște. Ne aflăm în plin sezon al sărbătorilor de iarnă, un timp al colindelor, al urăturilor, al tradițiilor moștenite și al bucuriei de a fi împreună. Trăim zile în care Crăciunul se cântă atât pe stil nou, cât și pe stil vechi, iar anul nou se serbează nu o dată, ci chiar de 2 ori, pe 1 ianuarie și pe 14 ianuarie, de Sfântul Vasile. În emisiunea de astăzi am pornit într-o adevărată vânătoare de opinii pentru a afla cum își serbează izbiștenii sărbătorile de iarnă. Când marchează ei anul nou, pe ce dată sărbătoresc Crăciunul, 25 decembrie sau 7 ianuarie și cât de important mai este pentru ei ziua de Sfântul Vasile. Haideți cu noi pe ulițele satului ca să întrebăm sătenii și să adunăm opinii sincere, pline de tradiții și suflet. Bună ziua! Bună ziua! Pentru dumneavoastră, anul nou începe pe 1 ianuarie sau pe 14 ianuarie, de Sfântul Vasile? 14 ianuarie, Sfântul Vasile. Dumneavoastră când sărbătoriți Crăciunul, pe 25 decembrie sau pe 7 ianuarie? 7 ianuarie, pe stil vechi. Care dintre aceste sărbători este cea mai importantă pentru familia dumneavoastră și de ce? 7 ianuarie, nașterea Domnului. Sărbătorim ca creștini, pe stil vechi, și asta o țin de la strămoși, la părinți mei, la strămoși. Asta e multă. Mulțumim! Bună ziua! Bună ziua! Pentru dumneavoastră, anul nou începe pe 1 ianuarie sau pe 14 de Sfântul Vasile? Și 14. Pe 1. Dumneavoastră, când sărbătoriți Crăciunul, pe 25 sau pe 7 ianuarie? 7 ianuarie, sigur, 7 ianuarie. Care dintre aceste sărbători este mai importantă pentru familia dumneavoastră și de ce? Nașterea Domnului, Crăciunul. Așa am primit de la părinți, așa au sărbat părinții mei și așa sărbăm și noi și transmitem copiilor noștri. Nașterea Domnului e sărbătoarea cea mai importantă pentru familia noastră. Nașterea Domnului, desigur, că tot din bunei, din părinți, așa au sărbătorit și sărbătorim și noi mai departe tot așa. Mulțumim, sărbători fericite! Mulțumim! Bună ziua! Bună ziua! Pentru dumneavoastră, anul nou începe pe 1 ianuarie sau pe 14 ianuarie, de Sfântul Vasile? Dumneavoastră, când sărbătoriți Crăciunul, pe 25 sau pe 7 ianuarie? 7. Care dintre aceste sărbători este mai importantă pentru familia dumneavoastră și de ce? Crăciunul, 7 ianuarie, că e nașterea Domnului. Asta e cea mai frumoasă sărbătoare și sărbătorile mai principale, că de iarnă și sunt mai iubite de toți copiii, de toate familiile, eu consider. Mulțumim, sărbători fericite! Cu drag! Salut! Salut! Pentru tine, anul nou începe pe 1 ianuarie sau pe 14 de Sfântul Vasile? Pe 1 ianuarie. Când sărbătorești Crăciunul, pe 25 decembrie sau pe 7 ianuarie? 7 ianuarie. Care dintre aceste sărbători este cea mai importantă pentru familia ta și de ce? Pentru familia mea este cea mai importantă Crăciunul, deoarece este și o sărbătoare religioasă, dar și mereu o petrecem în familie. Mulțumesc, sărbători fericite! La fel. Bună ziua! Bună ziua! Pentru dumneavoastră, anul nou începe pe 1 ianuarie sau pe 14 ianuarie de Sfântul Vasile? Pe 1 ianuarie. Dumneavoastră când sărbătoriți Crăciunul, pe 25 decembrie sau pe 7 ianuarie? 7 ianuarie. Care dintre aceste sărbători este cea mai importantă pentru familia dumneavoastră și de ce? 7 ianuarie, cea mai importantă. E o sărbătoare curată, pură. E un început. Mulțumim mult și sărbători frumoase! Mulțumesc! Da, bună ziua, bine ați venit la biserica noastră din satul Izbiște, în cinstea Sfântului Mare Mucenic Dumitru, izvorătorul de mir. Pentru dumneavoastră, anul nou începe pe 1 ianuarie sau pe 14 ianuarie? Așa, dacă să vorbim de anul nou calendaristic, civil, e clar că începe pe 1 ianuarie, ca o sărbătoare civilă, pur și simplu schimbarea datei de la un vechi an spre alt nou an. Dar dacă să vorbim după tradițiile care se săvârșesc sau se săvârșeau, sau cum ne-am educat noi din copilărie, prin mici copii, prin tradiție, anul nou începe pe data de 14, pentru că atunci copiii merg de facto și urează din casă în casă sănătate, bunăstare și cele bune oamenilor, pentru că atunci, ca tare corect, după calendarul iulian, se începe anul nou pe stil vechi.
Dumneavoastră, sărbătoriți Crăciunul pe 25 decembrie sau pe 7 ianuarie? Deci noi, ca de obicei, iarăși vine din educație, din copilărie, de la părinți, permanent am sărbătorit nașterea Domnului, Crăciunul, cum se spune în popor, pe data de 7 iulie pe stil nou, dar 25 pe stil vechi. Pentru că stilul nou merge înainte cu 13 zile. Și de aceea noi de mici copii, așa părinții, bunei, străbunei, au sărbătorit această sărbătoare pentru că este o sărbătoare religioasă. Și ea nu ține de dată așa a calendarul, dar ține de sărbătoarea propriu-zisă, nașterea lui Hristos. Și nașterea lui Hristos noi permitem sărbătorită pe data de 7 iulie. Care dintre aceste sărbători este mai importantă pentru familia dumneavoastră și de ce? Dacă să vorbim despre sărbătoare religioasă, anul nou nu este o sărbătoare religioasă. Este o sărbătoare civilă, care oamenii se adună, petrec anul vechi, întâmpină anul nou, se felicită, urează sănătate, dar dacă să vorbim despre sărbătoare religioasă care se petrece cu Sfântul Vasile cel Mare, pe stil vechi, pentru mine sunt toate sărbătorile importante, religioase, pentru că ele ne identifică pe noi ca creștini și ne promovează, sau noi prin sărbătoare promovăm credința în Hristos. Dar ca atare să vorbim ca sărbătoare importantă, una din cele mai mari și importante sărbători este nașterea lui Hristos, adică Crăciunul. Pentru că cu nașterea lui Hristos, sau de la nașterea lui Hristos, au început toate celelalte sărbători. Mulțumim și sărbători frumoase în continuare. Să dea Domnul, mulțumim frumos. La voi, vouă tot urez multă sănătate, ca pruncul Hristos, care în curând se va naște în Betleemul Iudeii, care se va naște în peștera din Betleem, să se nască și în inimile noastre, a voastre, ca noi să-L întâmpinăm cu fapte bune, cu credință, cu dragoste și cu rugăciune și să-L lăudăm pe Dumnezeu, așa cum L-au lăudat îngerii care cântau în noaptea când s-a născut Hristos, slavă într cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace într oameni bună voire. Salut, Iliaș! Salut! Pentru tine anul nou se începe pe 1 ianuarie sau pe 14 ianuarie, de Sfântul Vasile? Pe 1 ianuarie. Când sărbătorești Crăciunul, îl sărbătorești pe 5 decembrie sau pe 7 ianuarie? Pe 7 ianuarie. Care dintre aceste sărbători pentru tine este cea mai importantă, pentru tine și familia ta? Crăciunul, că ne aduce mult Crăciun cadouri. Mulțumim! Sărbători fericite să ai! De asemenea! Din discuțiile purtate cu izbiștenii se conturează un lucru clar. Majoritatea locuitorilor satului celebrează anul nou pe 1 ianuarie, iar Crăciunul pe 7 ianuarie, așa cum au apucat de la părinți și bunici. Totodată, foarte mulți simt cu mare respect și la Sfântul Vasile, pe 14 ianuarie, zi considerată de mulți drept anul nou pe stil vechi, un prilej de a merge cu uratul, a sta la masă cu familia și a se întâlni cu cei dragi. Izbiște rămâne astfel un sat în care tradițiile nu se pierd, ci se dublează, cu și mai multă bucurie, colinde și oameni.